Bună dimineața! Domnule președinte Joana, domnule președinte Covaliu, domnilor miniștri, domnule primar, distinși invitați, dragi sportivi! Îmi face o deosebită plăcere să iau cuvântul în deschiderea evenimentului de lansare a programului Joacă pentru Viață. Îmi face plăcere pentru că, așa cum știți, administrația prezidențială are ca prioritate pe zona de sănătate, prevenția și educația pentru sănătate. Dintre cele patru categorii de factori determinanți ai sănătății, stilul de viață are ponderea cea mai mare. Iar un stil de viață sănătos include o alimentație sănătoasă, activitate fizică ritmică și evitarea comportamentelor nocive. Astăzi vorbim despre activitatea fizică, iar conceptul de alfabetizare fizică mi se pare potrivit ales, mai ales în contextul în care, din păcate, țara noastră nu stă foarte bine la acest capitol. Educarea în direcția adoptării unui stil de viață sănătos, care să includă activitate fizică zilnică, trebuie să înceapă de la cele mai fragede vârste. Copiii educați de mici în acest sens, nu doar că vor adopta ei înșiși un stil de viață sănătos, dar vor deveni și ambasadori ai acestuia, în rândul familiei din care fac parte, a viitoarei familii pe care și-o vor întemeia și a comunității. Lipsa activității fizice conduce, așa cum zicea și domnul președinte Joana, în timp, la diverse afecțiuni. Ultimul raport al Comisiei Europene cu privire la profilul sănătății din România, în anul 2017, a apărut recent, la finalul lunii noiembrie, atrage atenția asupra faptului că rata de obezitate pentru România s-a dublat în ultimul deceniu în rândul copiilor. Obezitatea reprezintă un factor de risc pentru diabet, pentru bolile cardiovasculare, pentru cancer și, doar cu titlu de exemplu, știm că incidența diabetului zaharat de tip 2 în România este într-o creștere îngrijorătoare. Aș mai aduce în discuție alte două raportări internaționale, și anume Eurohealth Consumer Index, ediția din 2016, care ne poziționa pe locul 30 din 34 de state, pentru datele care sunt disponibile, din perspectiva numărului de ore de educație fizică incluse în programa școlară obligatorie, cu doar 477 de ore în anul școlar 2014-2015. La începutul anului viitor vom avea o nouă ediție a indexului și sperăm că scorul țării noastre va fi ceva mai bun. De asemenea, conform Health Behavior in School Age Children, frecvența elevilor de 11 ani care efectuează cel puțin o oră de activitate fizică pe zi poziționează România doar pe locul 14 din cele 38 de țări incluse în sondaj. Am adus în discuție toate aceste statistici pentru a sublinia necesitatea educării copiilor noștri, astfel încât aceștia să adopte un stil de viață sănătos care să includă activitatea fizică ritmică pe care ne-o dorim pentru ei. Promovarea politicilor de sănătate cu accent pe prevenție nu reprezintă un demers facil, cu atât mai mult într-un sistem de sănătate cum este cel românesc, confruntat, așa cum știm, cu multiple provocări, de la resurse financiare insuficiente până la hățișul birocratic. Am însă certitudinea că inițiative, precum cea de astăzi, vor avea o contribuție semnificativă și pot avea efect de multiplicare. Vă felicit așadar încă o dată pentru inițiativă și vă doresc mult succes în demersurile dumneavoastră.